Salutare fraților, sunt Daru și astăzi o să vă arăt o manea, Zemer, care o cântă Florin Salam. O să vă arăt cum se cântă și apoi o să vă arăt tutorial. Practic treaba asta se repetă de 4 octavi. Uite așa. Da? Așa trebuie să sune. Deci, cam atât a fost cu acest tutorial. Dacă mai vreți tutoriale, lăsați un like și subscribe. Eu am fost Darius, ne vedem în videoclipul următor.